Bun, astronauților! Poate nu ați avut ocazia să vedeți această iluzie optică, dar astăzi vom vorbi despre halo, o iluzie optică ce se poate observa în jurul Soarelui, dar și în jurul Lunii. Să începem! Halo-ul, adesea numit aură, este un inel luminos, multicolor, care poate apărea pe bolta cerească în jurul Soarelui sau a Lunii în condiții atmosferice propice. Apare din cauza reflexiei sau refracției luminii în cristale de gheață, care sunt prezente la nori de mare altitudine. Ele se pot forma de asemenea în jurul luminii artificiale, în vreme foarte rece, atunci când cristalele de gheață numite praf de diamant plutesc în aerul din apropiere. Toată apa este înghețată, adică formă de cristale hexagonale de gheață. Și atunci când turbulența este puternică, dar turbulența poate fi atunci când este foarte cald, hexagoanele acestea se mișcă haotic și atunci razele solare nimeresc sub unghiuri diferite. Astfel apare fenomenul optic de halo. Acestea sunt un grup de fenomene optice care se formează rezultatul refracției și reflexiei razelor solare în cristalele hexagonale de gheață, care se conțin în nori cirostratus la înălțimea de 7-12 km, unde temperatura este de minus 30 de grade.